Bună ziua, prieteni, este și astăzi vom filma o nouă mapă care se numește Diamond. Gata. Bagă, nu sunt sărani. Bagă, criminal, bagă. Supele astea sunt foarte importante pentru hangar. Valoare în chestul ăsta. I'm a Barbie girl, to a Barbie world, fantastic. Trebuie să naște expert rapidă. Diamond băsișob. Îmi zic, The Nightmare. Haideți în casă să ne culcăm. Bob, pe single player, aș putea să construiesc pod asta. Dar deja am făcut una. Deci ceva, să făcăm ceva. Hai să ne culcăm în partea asta. Lol. LOL! Creativ, e omul ăsta care a făcut de Diamond-ul ăsta. Aici trebuie să prins slab-uri, așa am făcut și așa fac să-mi dau ca să pe sezonul 1, că era la început și nu filmam. Filmat 2 minute. O să mai fac și level. Și de-abia am luat 12 carbonel. Mamă. Ce pot suspendat, lol. I'm a Barbie, let's go Barbie. Păi, cred că nu astea au crescut, dar o să crească. Oase rupte, uite o pește. Ceva, ia să facem noi. Poate ceva interesant. Nu, nimic, nu. Rămâne câine. Fuck you. LOL. Ce șmecher este și că îmi dă păstlel. Să văd că pâine facem asta. O să-i facem mai repede. Sabia. Hai să punem asta. I'm a Barbie girl. Da, așa fac pe rând. The Diamond se numește mapa, dacă o să descărcați pe MyMap sau Minecraft Baptoide. Vă dați download de Minecraft sau download Baptoide și vă dați Minecraft Baptoide. Foarte bine că via foc. De care curte? Block of quartz, quartzor sau... De ce i-a făcut data asta? Vreau de cum așa doar. Mai este ăla, fac mai multe chestii pe ăla. Sperăm dacă murim. Hai să apăm jos de lavă.
Nice. Mă rog, să ne săpăm. Hai să săpăm pe diamante. N-am niciun găsit ucigaș. Dă-i med. Hârș. Lasă-mă sinucid. Am gânduri am un gând sinucigaș. Și spate de ce stai zigzagonezi din roi. Yay, am murit. Nu mă mult diamond decât un stack. Și lemn. Duo Barbie wear. Fantastic. Let's go Barbie. Micro map. Hai să mă scar cărbunile de ăștia. O să văd dacă mă arunc de acolo moria. Dar clar mă să mor. Mă, clar mor. Nu o să mor. Bă, dar și un becher a rămas. Ăștia de ce am foc? Nu mor. Fantastic. Cum am uit? Hai să luăm diamond ăsta. Să mai trimit acolo, mă duc după ele. Șmecherul. Îmi facă prost, dar vreau să mă omor, că-mi place. Haideți să mănânce câini. Am avut la acum, n-am să mă arunc. Bă, pierd itemele acolo. Aici un cablu, dacă sper păcatul. Don't I'm a Barbie girl, adore Barbie wear. Mă duc arma de gold. Full golden. Pop. Am de coaie time, bă, fără decât 4 jumate. Sper că v-a plăcut, nu uitați de like și de subscribe. După ce ne omorăm acum de respawn și încheiem și noi. Bun, deci cam atât cu episodul de azi. Nu uitați să vă abonați, să lăsați un like, un subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa! Acum, pa!